După 30 de ani de activitate în chirurgia și medicina estetică, am înțeles o mulțime de lucruri. Dar trebuie să merg la esență. Am înțeles că pot să construiesc clinici, am înțeles că pot să schimb protocoale operatorii, am înțeles că pot să schimb instrumente. Dar am mai înțeles ceva. E nevoie de oameni, e nevoie de doctori tineri care vor crește, sau mai puțin tineri, care, venind în această echipă, vor face un tot. Sunt Mihaela Dâncăescu, chirurg plastician Cronosmed. Sunt Mahmud Aud, medic specialist ORL și chirurgie cervico-facială, supra-specializat în chirurgia plastică și reconstructivă a feței în echipa Cronosmed. Sunt dr. Andreea Gheorghe, chirurg plastician în echipa Cronosmed. Sunt Alexandru Daniel Hernic, sunt chirurg plastician în echipa Cronosmed. Sunt dr. Adina Degan, chirurg plastician în echipa Cronosmed. Noi știm să operăm, dar dincolo de operație, cel mai important lucru este cum vă simțiți. Și ca să vă simțiți bine, această echipă trebuie să fie, la rândul ei, cea mai bună.